Bună să vă fie inima, dragii mei! Bună, dragi mămici! Sunt Dita Depner, sunt educator prenatal și astăzi vreau să vă vorbesc ca o continuare a altor videouri pe care le-am făcut despre concepția conștientă. Aș vrea să vorbim despre de ce nu apare copilul, mai ales atunci când nu vrem noi, când vrem noi, da? Deci trebuie să ne obișnuim că nu e atunci când vrem. Un subiect foarte controversat și sunt convinsă că foarte multe dintre voi aveți o listă de diagnostice amplă în care vi s-a spus din ce cauză nu puteți rămâne însărcinate. Bun, luați lista și hai să vedem ce înseamnă fiecare diagnostic pe care voi l-ați primit cadou și pentru care organismul vostru, să zicem, nu este capabil să procreeze. Să știți că, în primul rând, nu este doar atât. Nu este doar diagnosticul dat, ci acolo sunt cauze mult mai subtile și mai adânci decât ceea ce credeți voi că din cauza trompelor înfundate sau din cauza nefuncționării adecvate a ovarelor sau din cauza, a uterului care nu e ok. Toate lucrurile acestea sunt disfuncții ale corpului nostru, care corpul nostru, știți cum semnalizează un dezechilibru? Tocmai prin nefuncționarea adecvată a unui organ, prin faptul că vă arată că doare ceva, prin faptul că nu își îndeplinește funcțiile, pentru că ăsta este limbajul corpului nostru de a ne spune că ceva nu este în regulă. Nu cu corpul, ci dacă noi nu rezolvăm cauza, va fi într-adevăr o problemă cu corpul nostru, dar cu psihicul nostru. Deci toate bolile, toate afecțiunile noastre au apărut datorită unui conflict emoțional pe care noi l-am perpetuat, pentru că probabil nu este rezolvat, iar corpul a scos el o mână așa și a zis hello, dați-mi și mie voie să zic ce mă doare, iar noi, din prea multă obișnuință și prea multă încredere în medicina alopată, ce facem? Luăm pumnul de medicamente sau luăm medicamentul roșu sau ăl albastru și îl înghițim ca să ce? Să facem să tacă corpul. Ei, corpul, când nu reușește să spună ce are de spus prin durere, neplăceri, infertilitate și toate lucrurile astea, trebuie să facă în vreun fel să fim și noi atenți la vocea lui. Și atunci creează boli cronice, creează infertilitate, creează tot felul de lucruri urâțele. Deci, ce-ar fi să ne lăsăm corpul să ne vorbească? Vă recomand de acum încolo, când mai aveți vreo durere, vreo neplăcere, vreo mică afecțiune, orice, mergeți și căutați în manualul de utilizare al corpului vostru ce înseamnă sau ce vrea să vă zică corpul. Și acum o să spuneți, păi da, dar eu n-am niciun manual, că eu n-am venit cu manual. Ei, există foarte multe manuale la ora actuală în lume. Chiar recent mi-am cumpărat un manual în limba engleză care are peste 700 de pagini și sunt 700 de pagini A4. Vă recomand o carte, Marele Dicționar al bolilor și al afecțiunilor, care este manualul de utilizare al corpului nostru. Că e al meu sau că e al tău sau că e al nu știu cui, este același manual, pentru că în fiecare boală se ascunde un conflict emoțional și în cartea aceasta veți găsi efectiv la toate bolile de infertilitate, la toate problemele care au apărut, la toate răcelile, la toate vertebrele, la orice tuse, la orice strănut, la orice, chiar și căscatul sau sfărăitul are o cauză emoțională, inclusiv toți dinții și toate măstelele au fiecare în parte o cauză emoțională distinctă. Este o carte fascinantă care nu se citește, ci se deschide și se caută exact ce te doare și o să vedeți că corpul nostru ne vorbește necontenit. Deci, nu mai căutați pilule vindecătoare de infertilitate. Căutați să rezolvați boala care a apărut sau afecțiunea care a apărut la nivel
emoțional, pentru că acolo s-a produs dezechilibru. Fiecare boală sau afecțiune, de fapt, este o emoție reprimată. Noi nu am lăsat lucrurile să curgă sau nu am băgat corpul în seamă, nu am fost atenți la ce spune, am luat pilula, s-au acoperit simptomele și am trecut mai departe. Toate lucrurile acestea ne-au otrăvit corpul efectiv, iar sufletul nostru nu are cum să se exprime. Și atunci o să vă arate în momentul în care voi vreți ceva și corpul nu mai vrea. Da? Asta înseamnă că nu este vina medicului că n-ați rămas însărcinați, nici cei mai buni medici care fac tot felul de fertilizări și dau tot felul de tratamente. Nu datorită acestor tratamente până la urmă rămâne persoana aceea însărcinată, ci pur și simplu se rezolvă niște cauze emoționale. Bun, când apar aceste probleme emoționale? Ele pot fi probleme emoționale din timpul vieții, da? Poate să fie o relație defectuoasă sau poate să fie o relație cu probleme, poate să fie o amintire sau un program pe care ni l-am făcut noi în copilărie, precum că a crește copii este un lucru greu. Poate am avut noi o copilărie nefericită și am suferit de pe urma asta, așa cum v-am povestit în alt video. Eu aveam un program că eu nu o să vreau niciodată să fac copii și m-am mirat de ce am pierdut 3 sarcini. Și doar după ce mi-am dat seama de acest program implementat la 11 ani, cred că în creierul meu, am rămas însărcinată și am putut ține sarcina. Deci nu există un cineva spre care să arăți cu degetul și să spui el este de vină pentru care eu nu pot să fac copii. Nici măcar partenerul care este poate declarat infertil nu este de vină. Acolo avem o cauză comună de rezolvat. Traumele acestea pe care le povestesc acum, de unde apar neconcordanțele, poate să fie din copilărie, poate să fie din mica copilărie și acolo, chiar dacă nu ne amintim, noi le avem întipărite în subconștientul nostru foarte adânc, pot să fie de la nașterea noastră și aici o să ziceți, da, dar eu nu știu cum m-am născut. Ei, tu te și întreabă pe mama sau fă o regresie și vezi ce îți aduce aminte și o să fii uimită cât de multe lucruri îți aduce aminte. Sau poate să fie o traumă din viața intrauterină. Ei, aici iarăși o să ziceți exagerez. Nu exagerez. Medicina și psihologia peri și prenatală confirmă toate lucrurile astea de cel puțin 50 de ani. Citiți mai mult, aflați mai mult că se pot face lucruri, că se pot vindeca lucruri, iar iertarea vine din momentul în care noi înțelegem acest proces minunat al creației și ne dăm seama că nimeni nu este de vină pentru nimic din ceea ce se întâmplă în viața noastră. Hai să iertăm pe ăia care ne-au greșit, hai să ne iertăm pe noi că nu suntem în stare să purtăm o sarcină și hai să ne mai relaxăm cu ideea aia că trebuie acum neapărat să fac un copil. Copilul va veni când corpul tău și mai ales psihicul tău va fi iarăși în regulă. Pentru că corpul acum arată că nu este în regulă, da? Un prim pas ar fi să ne eliberăm de fixația pe care am făcut-o pentru a face copilul. De obicei, oamenii își rezolvă cariera, își rezolvă casa, își rezolvă o groază de lucruri și după aia, dintr-o dată, țac, se apucă de treabă și trebuie să facă copilul. Și mirare mare că copilul nu vine. Degeaba avem noi analizele la zi, degeaba suntem noi din punct de vedere medical super fertili, copilul nu apare. Și atunci, faptul că nu vine, noi ne ancorăm de chestia asta și facem fixația prin care devenim obsedați de a face un copil. Și fiecare lună, în momentul în care femeia trebuie să-i vină ciclu, devine o corvoadă și o nenorocire că, aoleu, iară oare îmi vine, oare nu îmi vine. Adică noi ne fixăm pe niște lucruri și uităm să mai trăim. Uităm să ne bucurăm, uităm să mai fim bucuroși, fericiți, să ieșim, să ne simțim bine. Noi tot timpul suntem fixați pe
trebuie să-mi vină ciclu în data de cutare, oare îmi vine, oare nu-mi vine, când vine, depresie totală încă 2 săptămâni, după care, credeți-mă că nu așa vor veni copiii. Ei nu vin la părinți care sunt praf din punct de vedere emoțional, pentru că nu au de ce. Deci, lăsați fixațiile, haideți să ne relaxăm, hai să ne bucurăm de viață, hai să ne schimbăm stilul de viață. Ce înseamnă schimbarea stilului de viață? Păi întreabă-te dacă ai o alimentație sănătoasă, dacă dormi suficient de bine sau de mult, că nu trebuie să dormi bine dacă dormi mult. Poți să dormi bine și puțin, dar trebuie să dormi bine. Trebuie să știi orele la care trebuie să te culci ca să te odihnești bine. Cele mai bune ore sunt între 10 și 2 noaptea, 10 seara, da? Deci mai repede ne-am culca la ora aceea și să ne trezim pe la 4 și o să vedeți cât de eficient lucrează mintea de la ora 4. Deci schimbați stilul de viață, pentru că de obicei nevenirea unui copil dorește niște schimbări. Schimbările de stil de viață sunt binevenite. Bun, deci avem somn, deci odihna, alimentația. Mai uitați-vă și voi pe produsele pe care le cumpărați să nu fie plin de chimie, adică de euri. Mâncați și voi sănătos, hrănitor. Sunt destul de mulți nutriționiști și aici vă recomand nutriționiștii care și-au făcut specializarea în străinătate, nu cei din România, pentru că școala de nutriție din România este, nu mai spun, aproape de un dezastru. Gândiți-vă dacă vă apucați să vă relaxați în timpul zilei sau dacă vă acordați măcar o jumătate de oră pe zi pentru sufletul vostru, sau dacă aveți numai liste din acelea de făcut care implică doar pe ceilalți. Adică cât timp sunteți voi pentru voi acolo? Asta este o foarte bună întrebare la foarte mulți oameni. Noi uităm de noi și asta ne aduce în pragul acela de a ne anihila efectiv ca și oameni și de a nu ne valida și de a nu ne băga în seamă și de a nu ne acorda atenția necesară, pentru că noi de acolo trebuie să ne hrănim din acele recuperări, din acele relaxări în care noi stăm cu noi. Apropo, vă place ceea ce munciți? Gândiți-vă că 3/4 din viață voi o să o ocupați cu munca voastră. Dacă munca pe care o faci nu-ți dă satisfacție și nu te face fericită, s-ar putea să fie momentul să faci o schimbare, să faci ceea ce îți place și n-ai făcut de mult timp, să iei niște hotărâri drastice în a fi fericită și în a avea curajul să faci acea schimbare, pentru că se cere, da? Nu vine copilul, ok, hai să vedem ce putem schimba, pentru că e clar că copilul vrea o schimbare până să vină. Hai să ne rezolvăm problemele de sănătate. Ce ziceam și înainte, hai să vedem ce fel de emoții avem, cu ce fel de emoții trăim, tocmai ca să rezolvăm aceste deficiențe. Și mai am o întrebare foarte interesantă pentru voi, pentru că toți copiii care vin cu o misiune. Tu ți-ai găsit misiunea? Asta este o întrebare bună legată de viața ta, de stilul tău de viață, de jobul tău și de toate cele. În momentul în care îți vei găsi misiunea și plăcerea de a trăi și de a munci, crede-mă că și copilul va fi foarte fericit să vină la o familie împlinită și bucuroasă și plină de viață și nu stresată că, aoleu, nici luna asta nu a venit copilul nostru la noi. Așa cum știți, copiii ne aleg, pentru că și noi ne-am ales părinții și aici revin la un alt subiect foarte fierbinte. De ce nu vin copiii? Pentru că poate că nici noi nu ne-am rezolvat conflictele cu proprii noștri părinți, pentru că cred că niciunii nu avem părinți de pus în ramă sau conflicte care să nu existe între noi și părinții noștri. Întotdeauna există conflicte de generație și gândiți-vă că dacă i-am ales, înseamnă că avem ceva de învățat din relația pe care o avem, bună sau rea, ce ar fi să umblăm și acolo să vedem care e treaba.
Deci, ne analizăm viața, copilăria, primii ani, nașterea și puteți începe prin a urmări un pic care sunt programele cu care voi ați fost învățați să le preluați. Programele sunt acele credințe foarte adânc înrădăcinate pe care le-ați primit cadou de la părinții voștri. Gen, program tipic românesc. Nu sta în curent că o să te îmbolnăvești, da? În orice țară din lume, curentul este doar o mișcare de aer între o ușă deschisă și un geam deschis și nimeni nu moare de la curent. În România, pentru că credem în chestia asta, pentru că s-a propagat foarte mult, avem o problemă cu curentul, da? Același lucru putem să spunem și despre un alt program, nu umbla de sculță, că ți-e frig la picioare și faci cistită. Asta este iarăși un program implementat sau depinde ce credințe avem legate de pisica neagră și marți 13 sau vineri 13 sau ce ați mai auzit, pentru că toate programele astea în care credem, ele chiar se întâmplă, pentru că le-am învățat, le-am luat de bune și după ele funcționăm. Faceți-vă o listă cu toate programele învățate și chestionați-le. Vedeți de unde le-ați primit și asta este o scanare foarte bună a copilăriei voastre, pentru că oamenii care v-au crescut v-au înmânat cumva propriile programe. Și aici începe o foarte multă luare sub lupă care vă ajută să vă dați seama cam cum funcționați. Încă un lucru foarte bun care puteți să-l faceți tocmai pentru că așteptați copilul cu ardoare, ar fi să vă întrebați dacă chiar sunteți pregătiți să deveniți părinți. Gândiți-vă că atunci când devii părinte, tu de fapt vei repeta ceea ce ai văzut tu, fiind copil, în familia ta. Așa ne alegem partenerii care să semene exact cu mama și cu tata, depinde, da? Așa ne alegem situațiile care să semene fix cu ce am văzut noi în copilărie, pentru că pentru noi asta înseamnă familie. Ia gândiți-vă cât din ceea ce ați văzut voi când erați copii se repetă acum în familia voastră și începeți să puneți niște puncte sau niște semne de întrebare dacă chiar acesta este drumul pe care vreți să mergeți mai departe. Întrebați-vă pentru ce vreți voi să aduceți acest copil în această lume. Trebuie să umple un gol? Trebuie să umple o carență a relației voastre? Vreți să vă distragă atenția de la realele probleme ale relației? Să știți că un copil nu va salva niciodată o relație. Deci iluzia asta pe care foarte mulți o confundă cu realitatea este un exercițiu foarte crud așa de învățat. Pentru că mintea întotdeauna caută eschivări și atunci mai se pune o întrebare. În momentul în care tu te apuci de tine și vezi ce probleme ai și ce probleme ai avut și cum ai trecut peste ele și cum ai reacționat și ce credințe te-au condus, o să ajungi la un moment dat să te întrebi dacă tu ești pregătit să te alegi pe tine ca părinte. Adică dacă ai fi tu copilul, te alege? Și multe astfel de întrebări vă vor conduce exact spre ceea ce trebuie să vindecați încă în voi, în relația voastră, în viața voastră și sunt convinsă că o să găsiți ajutorul și vă aștept cu mare drag la cursul meu de concepție conștientă și de vindecarea traumelor de la naștere, din viața intrauterină, din primii ani ai copilăriei. Vă aștept cu drag la curs pentru că știu sigur că vă vor ajuta mult mai mult decât tot ceea ce ați făcut până acum, sau apucați-vă singuri de acest drum pentru că este fascinant cât de multe o să descoperiți despre voi și cât de mult o să vă împlinească acest lucru. Și atunci când voi o să fiți bine, o să apară, dacă trebuie să apară, și acel copil mult dorit. O să vă rog să urmăriți și celelalte filmulețe despre naștere și sarcină pentru atunci când veți rămâne însărcinate și vă aștept cu drag
și la următoarea filmare. Mulțumesc!